mai mult ca în orice an. Și asta datorită tot al domnului Nicolae, cunoștințe chiar exterioare. Ăștia cu lujul mai mare. Părinții, Un domn de la ei. mai patrone, Oricum pot să-l fac să... Patronul. Patronul să... am făcut aceste documente într-o asociație armată. Eu am fost din cei care le-am centralizat și digitalizarea. Acum nu am mai stat pe la post, pe acolo, pe la NASA, sau de care să le transmitem mai departe. Eu am fost unul din cei care am considerat că nu trebuie să mă duc la ei acolo. Mai bine să le pun scris și să le trimit cu confirmare de primire, invocând legea 544 și să-mi trimită răspunsurile în 30 de zile, să le am eu negru pe alb, ca să pot să, în caz de ceva, să le contest. Așa am sfătuit și pe cei care, din diferite motive sau din altele, au fost nemulțumiți de cum li s-a acordat gradul de handicap. E într-adevăr o măsură foarte grea să te judeci cu statul, se tărăgănează procesul, trebuie să-ți plătești niște avocați. Multe dintre spețele în care cei care au contestat aceste lucruri au avut câștig de cauză. Nu trebuie acum să credem că toată lumea are acest câștig de cauză. Sunt cazuri și cazuri. Dar, dacă te consideri nemulțumit, e bine ca să nu ți beneficiezi de dreptul ăsta de contestație în termen legal. Altfel, degeaba vorbești pe la colțuri, nu te ascultă nimeni. Asociații de Năploiești, cum sunt cele ale urbilor și a surzilor, au sedii frumoase. Nici nu vreau să vă spun cât plătim chiria aici, vă spune domnul președinte, că în fiecare lună stăm așa, strânși, dacă putem să plătim sau să nu plătim chiria de aici, ca să facem un lucru pentru oameni. Am vrea să veniți mai mulți, ca să putem să facem aici concursuri de șah, de remi, de biliard. Chiar vara acum putem să mai stăm măcar un an, doi, cât eu sta, cât om putea să rezistăm aici. Nu e ușor să stai, să obții sponsorizări pe lună de 600 de euro ca să plătești numai chiria. Vorbesc de iarna de utilități, care, datorită măsurilor care au fost, vă dați seama ce factură de gaz, de vină și așa mai departe. Dar asta e situația. Cât rezistăm, rezistăm. Dacă nu, ne mutăm iarăși în coliba de acolo. Pentru că nu aș vrea să fac un reproș acum autorităților locale, dar când sunt în campanie electorală sunt mielușei, după care îți lei, nici nu-i mai vezi, te privesc de la etajul 8 de la primărie, așa, pe geam. Sunt prea bătrân, 67 de ani, nu mai e politica de noi. Dar voi care sunteți mai tineri, aveți un cuvânt de spus în viața asta. Pentru că nimic, vă spun eu, din experiența pe care am avut-o, nimic nu o să vă vină gratis de la ei. Totul care zice că e gratis, e plătit de cineva, să fiți siguri de asta. Și niciun drept nu-l cucerești decât dacă îl ceri. Dacă nu ți-l dă ei de un oficiu, niciodată. Niciodată. Câți dintre dumneavoastră au beneficiat de aici, de dreptul de a merge 16 zile la un concediu, în stațiune gratis? Legea spune gratis. Câți? Eu am făcut 2 cereri, niciodată nu am făcut. Eu am mers de acasă.
Acum nu știu dacă o să respecte chestia asta, că 15% din biletele care se acordă sunt pentru legi speciale. Care legi speciale sunt foarte multe, dintre care și 448 pentru persoanele cu dizabilități. Dar când te duci acolo, cam mai puțin sunt cei care merg. Da. Eu am fost anul trecut, deci am fost anul trecut în noiembrie la Slănic, la un bilet din ăsta refuzat. Nu, Slănic Prahov, aici aproape, că nu duceam până la Moldova. Primele 4 zile, deci am fost în noiembrie. Am stat în frig, că numai Valdor, patronul care avea hotelul de acolo, nu se mai dată zi. A trebuit să mă întorc acasă. Ca să plecați aia. Astea sunt lucruri pe care mulți dintre cei care sunt aici nici nu știu că au dreptul să ia și un credit cu dobândă subvenționată de la stat pentru procurarea și îmbunătățirea locuinței. Procurarea unui autoturism care nu trebuie să fie neapărat adaptat acum, în limita sumei de 10.000 de euro. Nu cunosc legislația, domnule. Eu am sunat, apropo ce spuneați de credit de ăsta pentru modernizarea locuinței și mi-au zis singurul lucru care putem să te ajutăm este să-ți dăm o Dacia 1300 adaptată. Zic, aia să o conduci tu cu neamul tău, că eu nu am carnet și nici nu vreau să am, dar zic pentru modernizarea locuinței, zice, nu putem decât să spunem niște bare în casă ca în autobuz. La bare să vă văd. Dans la bară. Da, dans la bară. Am avut probleme cu oameni care au venit la asociație la noi pentru a ne cere să intervenim la cadrul serviciului de primărie pentru alocarea unui loc de parcare pentru cei care au. Apropo după 2 ani. Da. Și pe urmă s-a mutat fiind de acolo și m-am dus și am în decembrie cererea, dar nici acum n-a venit să ia ăla. Deci greu se aprobă, greu se aprobă. A început să se miște chestia asta cu locurile de parcare pentru persoane din centru. Am văzut că s-au delimitat, sunt respectate în general la mall-uri și la astea. Mai e cât un bizon din ăsta care parchează pe loc, dar am văzut că dacă autoritățile statului își fac datoria, există lucruri care, odată de 2 ori puse la televizor, aude toată lumea și atunci trec și respectă legea. Că dacă l-ai lovit pe criminal, nu mai face așa. Dacă intra și asta în vigoare, că dacă n-ai plătit amendamentul, să vezi atent vor fi oameni. Aș vrea ca și dintre dumneavoastră să veniți cu o doleanță, cu ceva, ce ați vrea să mai facem noi. Uite, avem aici să un băiat. Ia să ne spune el ce vrea să ne facem. Ia, aici. Bună ziua, vă mulțumesc. Sunt Cristian Marin, reporterul cetățean, omul care filmează cu bicicleta și vreau să mulțumesc întâi și întâi domnului Marius Chereș, pe care l-am avut invitat și în emisiunile mele la Radio Enigma România, un radio online făcut de oameni inimoși, nu luăm niciun ban, dar este o tribună de grăit, liber și curajos, ca să zic așa. Apropo de proiecte, pentru că tot m-a rugat domnul Chereș, eu doream ca și aici să fac, ca să zic așa, o filială. Treaba este foarte simplă. Oricine are un PC acasă, cât de cât bun,
poate primi de la Radio Enigma România, unde realizez și eu emisiunile, aplicația Sam Broadcaster, care este absolut gratuită. Este ca un mixer de radio FM. D cu A, D cu B. În A puneți fond muzical să vorbiți, în B muzica care urmează. Și microfonul, bineînțeles, care trebuie să aveți căști cu microfon încorporat. Restul învățați de la mine cum se manevrează acest dispozitiv numit Sam Broadcaster, care nu ocupă mult din resursele calculatorului. Cântărește cam vreo 20 de mega, deci nu împiedică cu nimic calculatorul, nu se întâmplă nimic. Este licențiat, licența o primiți de la Radio Enigma România, precum și encoderul de emisie, care este echivalentul cu frecvența din Radio FM. Encoderul de emis, totul este absolut legal, radioul este legal, domeniul Radio Enigma România.net este plătit cu acte la zi, nu este nimic piraterie, nu avem frecvență FM, nu se întâmplă absolut nimic rău, ca să vă fie frică că intrați în conflict cu autoritățile, și fiecare își poate realiza emisiunea pe care o simte, unde se simte el mai bine. V-a plăcut poate într-o viață anterioară să recitați poezii, v-ar fi plăcut să fiți artiști, să fiți actori, așa. La Radio Enigma România o puteți face. Adică un spațiu unde să vă simțiți dumneavoastră bine, să vă simțiți împliniți și să vă ridicați după 2 ore de emisie sau o oră sau cât hotărâți domniile voastre, să vă simțiți bine, să vă simțiți cu ceva frumos pe inimă acolo, că am realizat ceva frumos azi pentru întreaga planetă. Și asemenea redacție vroiam să fac aici cu ajutorul domnului Marius Chereș. Tot ce ne trebuie e un calculator pe care să ne dea voie să instalăm SAM-ul, iar oricine dintre membrii asociației poate veni să-l învăț. Am să vin aici când va hotărâ domnul Chereș că are timp să facem asta. Putem emite și de aici, nicio problemă, ca să nu mai luăm prin Skype și prin alte aplicații. Dacă aveți ceva de spus, cum ar fi această ședință la care participă acum și la care se spun lucruri foarte adevărate și foarte care ne privesc. Aceste cuvinte ne doare, ce spunea domnul antevorbitor înainte. Am putea face chiar de aici. Punem laptopul pe masă, îi oferim microfonul, eu deschid encoderul și aude toată planeta. Ploieștiul și toată România. Păi da, fiind radio online. Deci asta ar fi unul din proiecte. Matrimoniale se poate? Se poate. Matrimoniale unde? Under 60 sau peste 90? Nu spuneam vârsta. Nu, pentru că aici o să pot fi acuzat de misoginism. Doamnele vor murui la mine, nu te lega de femei și nu spune vârsta și femei și astea. Dar, da, dacă se întâmplă, s-au întâmplat în colectivul nostru la Radio Enigma România, chiar să se placă anumiți colegi și chiar s-au căsătorit, vorbesc foarte serios. Acum, ca soț și soție, realizează emisiuni amândoi. Da, se întâmplă lucruri frumoase și absolut omenești. Da, faceam ca bătrânii aia doi, erau la pâine, nu? Era reală, nu? Așa. Unul a luat o pâine și se ținea seara, nu mai putea să o bage în sacoș. Unul în spatele lui, tot bătrân și ăla. Domnule, ajută-mă și pe ăla, că nu mai pot să o bag. Dar ăla se uită, că nici eu nu mai pot să o bag, domnule, nu? Și pe aia, să nu ne amendeze CNA-ul. Am tăiat reflexul de radio, am tăiat microfonul pentru că se auzea pe live și... Am uitat să vă spun și cu asta cred că o să închei bine. Am uitat multe să vă spun, dar așa e la o vârstă.
Am o mare bucurie să văd că doi dintre tinerii pe care i-am îndrumat către o activitate profesională s-au logodit, mi se pare, nu? Să ridice mâna sus, că n-avem ce să facem. Nu eu, mă, voi. Așa. Să fie într-un ceas bun. Și o mare satisfacție a mea. Acum sper că... Sper să nu mă pună naș. În curând să avem și nepoței. Sperăm că trebuie să văd și nepoței, da? S-au cunoscut deja. Nu nepoței. Mai avem ceva la garaj, le-a prins bine. Au fost predestinate că... Dragi prieteni, bine v-am găsit din nou. După cum ați văzut, am transmis live un eveniment de maxim interes pentru persoanele cu dizabilități și nu doar pentru ele. L-am prins aici prin curte pe domnul Ștefan Arvatu. Și dacă l-am prins, am să rog să ne povestească și despre ce a fost vorba. Știți voi întrebarea mea, cine, ce, unde, cum și de ce. Te rog, Ștefane, să ne detaliezi puțin despre acest eveniment pe care tocmai l-am filmat. Desigur, astăzi, 14 aprilie 2022, am avut turul 2 de alegere al noului președinte al Asociației Persoanelor cu Dizabilități Prahova, alegeri care s-au desfășurat cu majoritatea quorumului celor prezenți astăzi. Tot astăzi am ales și noua echipă care se va desfășura activitatea acestei asociații timp de 4 ani de zile. În primul rând, cine este președintele? Noul președinte este actualul președinte, domnul Marius Chereș, care a reușit și a adus o muncă titanică pentru a construi acest centru de zi, unde ne aflăm în acest moment. Dacă vreți să mă urmez un pic să le arătăm oamenilor. Este o nouă locație din câte văd. Așa, să-l urmăm. Încet. Așa, deci, doamnelor și domnilor, intrăm în noul sediu al Asociației Persoanelor cu Dizabilități Prahova. Așa, Ștefan m-a invitat, îl avem în cadru și pe noul președinte, vechiul, noul și actualul președinte, domnul Marius Chereș, o mai veche cunoștință a domniilor voastre, l-am avut invitat și la mine în emisiunea Reporter Cetățean. Domnule Marius Chereș, cum vă simțiți reales la al câtelea congres? Mă simt plin de responsabilități, nu e o ușoară, dar sunt și satisfacție pe măsură și sper ca împreună să facem lucruri din ce în ce mai frumoase pentru cei cu probleme, cu dizabilități. Chiar vrem să-i facem geloși pe alții care sunt mai sănătoși. Chiar credeți că sunt mai sănătoși decât noi? Nu la cap. Chiar mă bizui pe ajutorul vostru și vă rog să vă mobilizați ca să facem ceva. Cu siguranță ne vom mobiliza. Radio Enigma România, pentru că nu mai suntem Hitnet, am revenit la vechiul nostru nume, tot așa după o muncă titanică, am revenit la Radio Enigma România, care seamănă și sună mai altfel, mai brand, și emisiunea Reporter Cetățean, de asemenea, va fi alături de dumneavoastră oricând veți avea ceva de spus. Ridicați microfonul, ridicați două degete și spuneți: sunt aici, vreau să vorbesc. Cu mare drag. Și dumneavoastră, și rămânem aici să-l mai mulțumim frumos, domnule Chereș. Nu contează, totul este bine. L-am prins din nou
pe prietenul nostru, simpaticul nostru prieten, ia să-l vedem, și ghid, Corect, corect. așa. După cum vedeți, am reușit să dotăm cu sprijinul unor sponsori acest spațiu cu dispozitive medicale și de recuperare. Aici avem un scaun cu vibromasaj, Bun, foarte bun. Are niște sesiuni pe el. foarte bun. Armaramul funcțional de forță, avem un stepper, bicicletă, bandă de alergare Da, și de asemenea o Oh. piesă de rezistență aici foarte bună. o piesă de rezistență, masă de biliard, oameni buni. Nice. Este ca la Las Vegas. Da. Și se joacă pe bani sau se joacă pe plăcere? Uneori. Mai bine lumea se ridică așa pe masă. Da. Se poate face și Skandenberg, adică. Da. Dar te mai avea o opțiune. Bine, nu am luat-o. O piesă care spunea și a recuperat toate astea și puteai să joci și ping-pong cu o plasă din aia. De asemenea, aici, după cum vezi, avem medaliile obținute la competiții sportive paralimpice. Da, asta chiar este Anul interesant. trecut, colegii mei au fost la Paganul, ingalați la pescuit, atletism, aruncare de greutăți și au fost... Foarte și aici frumos. pot să vină tineri cu dizabilități după masa, mai joacă un biliard, socializează, avem remi, table. Și uneori ne mai imaginăm că avem și un politician în față și avem o din asta, de darts afară. Aruncăm cu Da. din săgeți din alea de darts, ne imaginăm că un nesimțit din ăsta în față. Da. Da, este foarte Toate frumos. astea au fost obținute cu ajutorul Romgaz, care Asta. a acordat un grant de vreo 50.000 de lei. Oho, bani. Dacă nu erau ei, nu știu, era spațiul acela, cred că știi, de pe Mărășești. Da. Ne chinuiam cu aeroterme, nu aveam căldură, era să luăm acolo foc de vreo 2 ori, că ne-a sărit siguranțele. Aici avem centrală, e frumos, dar atâta că, uite, luna trecută, de exemplu, ne-au venit utilitățile vreo 2200 numai gazul. Chiar cum suportați impactul ăsta cu... Greu, mergem cu săptămână acolo, ca să mai strângem sponsorizări, că altfel e nasol, mai ales că e și perioada asta cu războiul, cu... Da, cu deranjul Toți din Ucraina, da. Se gândesc mai întâi la refugiați și după aceea la persoane cu handicap. Dragă Ștefan, îți mulțumesc frumos pentru acest mini-reportaj și rămâneți pe frecvență, rămâneți alături de Radio Enigma România și de emisiunea Reporter Cetățean.